Zice, îți iei o mașină de 700 de cai și mergi cu 10 la oră prin cartier, cu mâna ieșită așa, să te vadă cartierul că e tăticul care... Dacă mergi cu 400 pe autostradă, cum se filmează niște fraieri, ești un găozar. Nu ești șmecher. Șmecherii merg cu 20 la oră cu o mașină de 4000 de centimetri cub. Șmecherii, bă, Țiriac a zis o chestie extraordinară. Care e noțiunea noastră despre bogăție? Când mă duc la restaurant și comand ceva și nu mă mai uit Fără cât să mă uit costă. la preț. De ce și tu ai pus botul, mi-am adus aminte, acum repet, m-am uitat repede, de ce ai pus botul la chestia? De ce, de exemplu, și tu a trebuit să iei niște pachete de bani, cui să îi le arăți? Lui Donald Trump? Haideți, Era în haideți să vă competiție cu răspund. Elon Musk sau cu Bill Gates? Haideți să Cât vă de, tu, răspund. nu, să zic, bă, Dani Mocanu are 7 milioane de euro. De ce trebuie să-mi arăți că tot ești un pitic pe lângă Elon Musk? Bă, Haideți să vă răspund. Fii atent aici. Elon Musk, eu m-am căcat pe mine azi, a cumpărat Twitter cu 45 de miliarde. Crezi că poate să ne arate miliardele alea așa pe burtă? Bine, vreau să vă răspund. Eu am crezut că eu sunt convins că e recuzită, că tu n-ai 7 milioane de euro, dracu. Sunt amărât, nu asta e